Yala papi. Yala papi. Ayla. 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 Așa, mami, bravo, iubita, bravo, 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 iubirea lui mami, bravo, iubirea mea, bravo, bravo, iubirea lui mama, bravo, bravo. Așa, iubita mea, așa, mami, așa, așa, mami, așa, așa, iubita mea, așa, iubita, așa, bravo, bravo, mami, îmi dă fetița lăbuța, îmi dă fetița lăbuța, mami, bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Așa, iubita mea. Iubita lui mami, iubită. Iubita mea. Iubita lui mami, așa. Bravo, feti. Bravo, feti, bravo, feti. Bravo, mami, bravo, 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 bravo. Bravo, iubire, bravo, iubire, bravo. Așa, mami, hai. Hai la mami, hai la mami, hai. Hai la mami tău, hai de la mami tău, da. Așa, fetiță, așa. Bravo, iubita! Bravo, iubita lui mami! Bravo, iubita, bravo! Bravo, iubirea mea, bravo! Bravo, iubirea mea! Bravo, iubire! Bravo, iubire! Bravo, iubire! Bravo, iubirea mea, bravo! Ai la mama! Ai la mama! Ai la mama ta, fetița! Așa, bobica, bravo! Bravo, bravo! Hai! Așa, iubita lui mami, așa! Hai! Așa, babi, hai! Mânca mămica de fetiță, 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 de fetița lui mami, hai! Hai la mami, hai, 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 hai la papi, hai la papi, hai la mama, hai la mama, hai la mama.